Da. No. Servus Daniel, sunt micul bucătar și alături de mine este un prieten al meu pe care îl cheamă Radu și Radu este un mare bucătar, cum stăteam cu mine și astăzi mi-am cumpărat bucătar și a spus că vom face niște mâncăruri tare faine. Lasă-mă alea acolo. Nu uităm acolo, eu. Așa, și îl voi lăsa pe Radu să ne arate cum tăiem un pui. Avem aici un pui. De fapt, lucrurile stau total diferit. Daniel e ajutorul de bucătar. E ajutorul de bucătar. Mă veți vedea pe fundal cum tranșez puiul și cum dau comenzi. Și veți decide care cum este în bucătărie. Bun. Deci, avem nevoie de un cuțit, Băi, stai o mână de ou. Stai mă să explicăm că e bine să ai un cuțit din ăla, nu din ăsta. Bă, de care mă? Bă, Cuțit cât mai... tu n-ai făcut armata, mă. În armată se taie cu toporul puiul. Să ia puiul, să trage pielea de pe el. Stai mă așa ca să vin și eu mai aproape să vedem exact. Stai. Păi dă-te mai la harcana, măi. Băi, dar stai că puiul să opune rezistență. Deci viu. Păi da, nu așa. Nu, explic acum în timpul ăsta ca să fie corect și corespunzător. Bă, hai să nu mai plagem pe alții. Așa. Să ia puiul, Da? să dă pielea jos. Habar n-am ce fac, dar mă bazez pe simțul meu artistic. Se pare că puiul e rușinos. Deci eu în viața mea n-am făcut treaba asta, da? Ce mă, n-ai belit? Eu nu scot așa Ce nu scoți? pielea de pe, de pe pui. Băi, aici e muncă de om delicat. Așa. Am așa un sentiment că într-o viață anterioară am fost un samurai sau un chirurg, cel puțin. Auzi, fii atent, Radu. Bă, mie nu-mi place Stai pielea. atât un pic mai așa, mă, ca să se vadă acolo acțiunea. Bun. Ăsta e puiul. Din câte vedeți e total mort. Nu mișcă, mai pune rezistență. S-a obișnuit cu atingerea. Așa. Așa ceva nu se face, dar Bă, ce sadic ești. se pune... Acum nu știu cum să-l abordez, să-i tai aripa, să nu-i tai aripa. Bă, dar cuțitul ăsta tău, mă... Bă, asta înseamnă să fii mafiot, mă. Bă, nu știu dacă înseamnă să fii măza asta, cred că înseamnă să fii stângaci. Dar ce, tu ești stângaci? Eu? Da. Păi, mâna mea dreaptă se comportă ca fiind stânga. Ah, și mâna stângă? Aia, din mijloc. Nu înțelegi tu ideea. Bun, deci asta e o ripă. Să aruncă. Băi, dă-te mai încolo, mă. Așa. Așa. Bă, da, puiul ăsta are ceva dubios în el. Oricum ar fi după ce îl tranșăm, îl spălăm de vreo 2-3 ori. Da. Și punem și Bă, la... tu așa tai alea, mă. Dar cum să taiem mai un topor? Păi nu, mă, dar alea au acolo o îmbinare, o chestie. Păi da, dar parcă ai spus că tu n-ai făcut niciodată un pui. Păi dar nu așa cum ai belit tu pieptul acolo. Bă, Danele. Hai să zici, să întoarce. De o aripă. Așa? Bine, hai. Te las să-ți faci. Dan blaua. Doamne, ferește. Tu îți dai seama că acum toate gospodinii ăștia când se uită la noi, cred că își fac cruce, fratele meu. Fac cruce. Lasă-mă că și-ar plăcea ele să aibă bărbați așa care știu să facă de mâncare. Bă, nu știu, nu cred că se dezdosează pielița, dar pe mine mă oripilează total. Și simplu fapt că o dau acum jos. Am impresia că e un experiment de-al lui Jack Spintecătorul, printre primele lui experimente, știi? Radu Spindecătorul, mă. Nu știu, dar... Doamne. Cred că are puiul ăsta că s-a umflat. Bă, ce facem astăzi? Păi noi trebuie să mâncăm, mă, că e 11:30. Ți nu ți-e foame. Da, mă, să fac un... Facem un piure sau pireu. cu ficăței. De pui. Un piure de pui. Un ficățel de pui. Așa. Nu, hai tu explic aici, fii atent, uite-te să rămână asta aprinsă, că mă duc că... Vine imediat. Nu, povestește-le acolo. Am interdit. M-a lăsat aici pe șef de trib.
Deja mi-e silă de puiul ăsta. Așa. Cred că jumătate din el îl arunc. La cum se comportă acum. Cred că după model, cred că trebuie să-l secționez. Ok. Și cred că asta trebuie să se ducă jos, cred. Pieptul. Cred că mă pricep ca fiind chirurg. Da, asta e pieptul. Bun. Gata, merge? Bă, merge, dar am încercat să comunic telepatic cu puiul așa că mai puțin am I-ai vorbit. transmis ceva? I-am transmis condoleanțe lui și familiei lui. Bă, și acum e partea dubioasă. Cred că trebuie să cioplesc acum, nu? Mamă. Îți dai seama că Bă, deci ăsta e cel mai dubios mod de a tăia un pui pe care l-am văzut vreodată. e macabru, frate, chiar macabru. Băi, du-te, mă, lasă-mă. Bă, dar ăștia mai trebuie să fiarbă fiicății ăștia? Ce? Ăștia fierb acolo? Da, mă, până se începe să se bată între ei. Da? Da. Bă, nu știu ce căcat e asta. Am zis o prostie? E ok, e ok. E în regulă? Da. Putem să facem... Asta se numește pui masacrat, mă. Frate, e pui islamizat ăsta. Așa e? Da, deci el, acum, familia lui, crede că facem parte din organizația aia ultracomic de secretă, ISIS. Da. Bă, eu tai și carne și oase, aici tai în carne Bă, și eu nu oase. știu ce faci tu cu oasele alea, dar nu e ok să rămână bucățele de oase tăiate, mă, în ciorbă. Ce, mă? Bă, desfăși tu vinul ăla să fie primit. Cred că... Ce? Dar nu vreau apă, mă. Dar nu ți-o dau ție, eu nu Ce? m-am arătat așa pe... Asta beau eu apă, e foarte bună. Da. E apă de la ghiuvetă băgată în sticlă de biborțeni. Mai nu așa se poartă. Îți iei, cum îi zice, suc de la Coca-Cola de la Lidl cu 2 lei și ți-l bagi în sticlă de Coca-Cola. Așa și puiul ăsta. Puiul ăsta e bio. La cât de mic era săracul, cred că a trecut o tură pe la Cernobâl, cel puțin. Bă, nu știu cum să-l mai Băi, ciopesc. dar dă-te un pic mai așa. îți dai seama că așa s-au născut geniile bărbătești, mă. Da, Mari mă. sculptori, mari pictori. De la pui, frate. Că puiile au dezvoltat abilitățile creative. Mamă, Deci cred că dacă bag mâna aici, cred că mă prinde și cred că dă de pământ cu mine. Ia dă. Ce dubioșenii sunt pași picior. Cu ce seamănă asta, frate? Hai zi drept. Cu ce seamănă? Zi mira ta bolnavă de bărbat. Zi ce seamănă. Nu vreau să mă gândesc. Acea un mă seamănă. Bine, mă. Păi eu asta o arunc, sincer. Băi, cum să arunci, mă, cu punem la ciorbă? Pune-ți-o. Eu n-am ciorbă. Bă, uite, ți-o pun aici. Păi și tu cu alea ce faci eu? Fac ciorbă numai cu aia? Bă, în viață trebuie să folosești numai ce e bun. Ce e rău, la alții. Hai, mă, că nu e rău, mă. Ce? Lasă-te, Da, mă, facă. lasă că iau eu aia ce am făcut acolo. Bă, e foarte important să faci curățenie după tine. Așa. Daniel încă abilități se nu Băi, ia controlează-te, da? Nu prea are dezvoltate. Dar aici sunt ca să nu învăț. Să șterge cuțitul, să sterilizează. Bă, cuțitul se spală, băi. Au. Băi, vezi când vorbești prostii, îmi cade camera, mă. Ce? Nu mai vorbi. Of. Tu dai seama, Daniel, că eu mă pregătesc acum de însurătoare, nu? Păi, Dacă nu- bă, Când vor vedea non-gospodinele, ceea ce fac eu, le voi instiga la cultură. De fapt, le voi instiga în arta culinară. Bun. Așa, no. Deci Așa. e gata video cu despre cum să decapitezi un pui mort? Ce? E gata video ăsta? Bă, dar asta a fost pedeapsa lui la moarte, mă, nu că Păi decapitare. hai să arătăm acum mai departe ce avem noi aici. Spune mai întâi armele de tortură, cuțit mare, cuțit mic. Așa? Mână de De torționar. Vișinescu. Bă, nu mai fă reclamă altor oameni că ne supărăm. Așa. No, deci e gata video ăsta, da? Da. Bun. Schelet, carne, biborțeni. Și victima. No, stai mai așa, hai să le zicem ceva la oameni. Dă-te încolo.
Nu mai mânca alea, nu. No. Acum, ce trebuie să faci este să te abonezi la canalul Micu Bucătar și poate mai invit pe Radu să mai decapităm ceva animale pe aici, pe casă. Și, Radu, un mesaj special pentru cei care vor să urmeze tutorialul tău despre cum să tai un pui. Vă spun că din experiență, prima dată când am făcut full contact cu puiul, am avut lângă mine smurdu, am avut lângă mine câteva role de pansament, nu vreau să dau preventiv, ceea ce mi s-a și adeverit. M-am tăiat la deget, mi-am tăiat un deget. Ți-ai tăiat un deget? Da, dar mi-a crescut la loc. Așa. Și totul a venit de la sine, nu știu, lăsați-vă imaginația să curgă, Și doar imaginația, fără sânge, da? Că cei cu sânge e dubios. Dar nu știu, puneți mâna pe treabă, tăiați puiul, tăiați tot ce vă vine la mână, da? Eu imediat deja am prins gust și o să tai și pe Daniel. El râde, dacă de curând o să-i tai colițele vocale și o să nu o să mai râd. Și cam atât. Stai mă să vorbim, uite, deci ăsta e caju de lider, e cel mai mișto caju, e vreo lei o pungă. Și Acum e de vreo 7 lei. Încă unul l-am mâncat eu. no, bun. Abonează-te și ne vedem cu un nou episod. Pa!